Hai, salut! Bună! Pentru prima oară pe canal, să zic așa. Că noi am mai fost odată, e a doua oară pentru noi. Vă luăm cu noi în Buila Vânturarița. Suntem în cel mai nou parc național și cel mai mic parc național. E o mini Piatra Craiului. Ce ne-am propus noi astăzi de la Pahomie, de la schitul Pahomie, Da, pornim pe punct albastru. spre Șeaua Ștevioara. Dacă vedeți aici în spatele nostru este și indicatorul spre Șeaua Ștevioara, punct albastru. Ne zice traseu dificil, periculos, expus, înclinație mare. Da. Păi, Interzis iarna. e ora 10 și jumătate. Suntem cam... N-am reușit să ajungem mai devreme pe Suntem cam prost cu timpul. Aveam, sau nu știu, avem în cap mai multe, să facem circuit sau eu știu, să mergem și pe Buila și pe Deocamdată Vânturarița. urcăm la Vânturarița Mare, este cel mai înalt vârf din acest parc național, Și am zis măcar pe ăsta să-l 1885 atingem azi. de metri. Deocamdată mergem la el și vedem că nici vremea nu prea e promițătoare. Pe la Cel 3 puțin- am înțeles că o să înceapă Nu, ploaia. așa arăta prognoza, că Da. acum pare chiar ok. Oricum, nu contează, chiar dacă întârziem, o să dormim aici în mașină, în pădure. La poalele Da, și Builei. vedem, haideți cu noi să vedem ce găsim pe traseu. Hai, vă luăm alături de noi. Urcăm Doar de vreo 20 de minute. și a scos sufletul din noi. Dar am tot primit încurajări pe parcurs, Da. după cum ați văzut imaginile, 4 ore jumate zicea jos că facem până pe Ștevioara. pe punct albastru. Nu uitați! Am ajuns și la stână. Stâna Da. Ștevioara. Stâna Ștevioara Da. este o stână părăsită, așezată într-un cadru foarte frumos. Ca de obicei ne însoțesc 2 câini. 3 chiar. Ce faci, mă, și Uite-l tu? și pe al treilea. Na. Avem un semn aici. Ia, unde au fost câine? Cred că pe aici. Vezi să nu te... că sunt Uite. mulți mărăcini, să nu te... Avem un semn pe aici. Acolo e o dependință a stânii. Uite, așa arată. Sunt multe urzici, mulți mărăcini. Da. Hai că ăstora le arde de joacă pe aici prin iarba asta. Pe aici există și o fântână, dar să nu beți apă de aici pentru că nu este bună. Ia. Hei, Hei, dați-vă la o Marș! parte. Marș! ce aveți, mă? Marș! Ce aveți? Că mie să nu se ia la, că s-au mai luat la ceartă. Sau se ia la ceart. Ia uite, ăla altul e acolo. Tu de ce te-ai ascuns? Și aici e fântână. Dar nu e bună apa de băut. Trebuie să vă luați apă, că nu e sursă de apă. Da, așa că luați-vă apă la voi. Cel puțin noi nu cunoaștem vreo sursă de apă. Dacă știți voi, spuneți-ne, că e bine de știut.
zonă plină de flori, fluturi, bondari. Tot urcăm. E cam ceață. Și cred că se apropie și ploaia. Cerul începe să se întunece. Da, vedem ce noroc vom avea. Hai mă, în frunte, așa.
Și urcăm. Uite așa urcăm. Suntem pe Muchia Frumoasă. Așa mi se pare că se numește. Nu sunt sigură. Dacă voi știți cum se numește aici, urcarea asta pe creastă. Să ne ziceți și nouă că urcăm de abrupt aici. Da, e frumos. Este, da. E un peisaj de Doi vis. pași mai în urmă, Anda, și uite cât de jos este. Urci așa abrupt. Da. Pe o creastă. E ca o creastă aici, nu? Pe alocuri pietroasă, pe alocuri ierboasă. Da. Aici e iarbă cu piatră amestecată. Dar cu atenție. Uite. Și urci așa pe aici. Uite așa. Opa. Opa așa. Uite semnul acolo. Uf. Vine și fata, ca de obicei. Ia uite ce se cațără. Opa. Vin și eu. Mai în 4 labe. Mai în 2. Hai, lasă-mă că e bine. E bine că urcăm. Unde? Pe aici. Uite așa. Uite așa. Uite. Și acolo e o vale. Și uite. Aici e semnul. Punctul ăsta albastru după care mergem. Uite, aici e hău. Ce până jos. Uite ce frumos stă bradul ăla. Are view. Uite pe unde am urcat noi. Pe unde? Uite creasta asta așa. Creasta, da. Tac. Nu știam ce vrei să arăți. Muchia Frumoasă. Frumoasă rău. Așa ca tine. Hai. Ia-o în față ca să mai ajut. Asta vreau să zic. Ai curaj să pleci prima? Nu. Uite așa, păi punem poc, picioarele pe aici. Uite așa. Mai punem aici. Poc. Și ne întoarcem să ajutăm și panda dacă vrea. Reușești? Încerc. Gata, uite că... Da, mă, că a reușit. E bine. Mă cațăr. Fac puțină cățărare. N-am mai făcut cățărare. Păi, n-am zis noi, mă, că facem vârful la om anul ăsta? Ia zi-o. Facem. Îl facem. Mă uitam că am văzut niște floricele frumoase și un bondar aici. Ia să vedeți și voi cât de frumos e în piatra asta. Bondarul își vede liniștit de treaba lui. Are mâncare. Nu-i place, aia nu-i place, aia nu-i place. Gata. Iar dacă nu vreți să urcați pe aici, pe creastă, există un traseu mai jos, nu știu dacă se vede, dar cred că uitați-vă unde sunt câini. Dacă îi vedeți pe ei. Pe jos, pe acolo, așa. E un traseu care ocolește creasta asta. Și mergi pe acolo, lângă. între vârfulețele astea două. Ia uite. Ăștia au lătrat și au făcut ei. Ei au lătrat. Ia zi, mă. Ia zi, unde ai fost? Erau departe. Ați avut treabă? Nu știu pe cine au gonit. Hai că am și ajuns în Șaoaș de Vioara. Cât am făcut? 3 ore până aici. Bate palma. 2 ore 55. Tu ai făcut un minut mai meu e mai vrednic puțin. Sau mai puturos, de fapt. Da, frumos. Ce să zic, foarte frumos. Deci,
Ne-a plăcut mult bui la Vânturarița și ne-am promis să revenim. Și ne-am ținut de promisiune. Promisiunea față de noi înșine. Acum vrem să luăm și noi o pauză de masă. Ce credeți că avem noi la prânz? Covrici cu sana. Covrici cu sală. Nouă ne place să mâncăm pe munte iaurt. Că te hidratează, te răcorește. Ne-am cu tunul ăsta mare. Nu mai mâncăm de seară. 900 de grame. Mișto să mănânc covrici cu sana și cu viul ăsta. Creste, munți, păduri, se apropie și oițele, se aud talângile. Da, vin măile din partea aia. Deci e extraordinar de frumos. Șaua și Tevioara, 1790 de metri. Deci spre curmătura Builei o oră jumate și spre vârful Vânturarița 30-40 de minute. Vedeți, schimbăm și marcajul acum, că intrăm pe traseul de creastă al Builei Vânturarița. Și traseul de creastă, în general, este marcat cu dungă roșie. Păi și ce facem? Mergem la Vânturarița? Păi da, e cel mai înalt vârf. Clar îl facem. Cel mai înalt vârf. Poate îl facem și pe celălalt. Să facem iar două într-o zi. Ha. Mergem la Vânturarița și vedem. Am plecat spre Vânturarița. O oră să ne ia dus întors. Ne-am avut 3 ore jumate cu toată pauză de masă până aici. Poate o conving pe Anduța să mergem totuși la Buila. Dar vedem. Ultimii 10 metri, 9, 8, Numărătoarea inversă. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vânturarița Mare, 1885.
Am fugit de pe Vânturarița, că ia uitați-vă ce e acolo. Acolo plouă și iar Buila e în față. E în față, e în partea aia, uite acolo așa. Uite cum ar veni ăsta. Da. Gata. Vedem și Șaua și Tevioara, de unde am făcut noi dreapta către Vânturarița și ăla mare de sus e Buila. Și ce zici, dragă, dăm o fugă și până acolo? Hai să ne încumetăm să mergem și pe Buila, suntem la o aruncătură de băți. Ba, dacă tot ne plouă, Bare, să știm că ne-a plouat pentru 2 vârfuri. S-a lăsat și răcoare. A început să bată un pic și vântul. S-a răcit vremea. Suntem din nou în Șaua și Tevioara. Dacă vedeți în spate, norii, da, în spatele norii nostru. negri vin. Așa, și totuși am luat hotărârea să mergem, și pe Buila. M-a convins. Da. Avem 4 ore și 10. I-am zis, dacă vrei să mai mergi cu mine. Avem 4 ore și 10 până aici, dar cu tot cu urcat pe Vânturarița și coborât. Așa și mai avem o oră jumate, scrie aici pe, până la curmătura Builei, pe indicator. Și sper să nu ne prindă ploaia. Rugați-vă pentru noi! Țineți-ne pumnii să nu ne plouă! Hai! Ia uitați-vă, Vânturarița a intrat în ceață deja, unde am fost noi acum un sfert de oră, 20 minute cât am făcut de acolo până aici. Noi suntem deja pe urcare pe Buila. Bine că am plecat de acolo. Anda se grăbește, că se grăbește că vine ploaia. Și am ajuns și pe Buila. 1849. E mai mică decât Vânturarița mare. Wow! Și Buila pe ploaie. A început să și burnițeze ușor. Da, să adună norii, ia uite pe Vânturarița. Vânturarița, da, nici nu se mai vede de nori. Și cred că o să trebuiască să ne punem ceva echipamentele de ploaie să ne scoatem. Da. Hai. Ce zice Anduța? Am scăpat de ploaie? Cred că da, ne-am speriat, ne și echipasem de ploaie. Da. Și văd că se mai vede doar un pic așa. Au fugit norii, dar ce viteză puteau să aibă.
Am rămas impresionată. Gata, am început și coborârea spre curmătura Builei. Am pierdut la timp aici pe sus. Avem aici un hop de trecut, e o stână și se aud câini. Da, au mai trecut niște turiști și să dau. Da, îi auzim de aici. Dar nu, Cum lată. ciobanii îi țin. Eu uzi, tot să mai dau. Poate pleacă de tot până ajungem noi. Ți-e frică? Da. Păi avem spray-ul, poc! Gata, dăm de o coborâre frumoasă. Ia uitați-vă, acolo sunt oile. Dar a stat ciobanul cu câinii și nici măcar n-au lătrat la noi. Da, și acum ia uite pe unde coborăm. Hai, cobor tu prima? Da? Foarte frumos. Da, ce frumos este. Da. Printre pietrele astea. Da, de treabă ciobanul. Da. A stat acolo. La în întâlnirile cu oile contează mult ciobanul. drum. Da, da, așa este. Că au fost și câini agresivi. Până jos. Și cioban nu-l chema. Ce frumoasă e coborârea. Spre curmătura Builei. Ia uite, am dat de un câine în traseu. E un câine legat, dar nu ne bag în seamă. M-am speriat de el, nu mai pot. Nu mai râde. În loc să scoată spray-ul, Deci în loc să el scot fugea. eu am... Da, mă, dar nu mi-a făcut nimic. Vezi, uite. Mergem așa ușor. Vezi? Pe ne apropiem de stână, de refugiu. Da. El e foarte pașnic, dar cred că e totuși... A, ia Da. uite-l, mă, s-a și culcat ăsta. Dar degeaba nu-l ține legat aici. Cred că ce râde el de noi. Ce uite și pe fraierii ăștia, Da. ce sperietură l-a tras. Ia să mă cu liniștit. A, uite, mă, stâna, mă. Da. Am dat de stână aici. Cu măgărușii. Da, ce frumos. Bă, asta nu e stâna, mă. Ba da, mă. Ăsta e refugiu. Da, e refugiu, da. Am văzut și stâna este în partea asta, în dreapta. Cum coborâm noi. Un coborâm, Uite, să da, face și foc ăsta în e stână. refugiu, mă. A, uite și un măgăruș. Uci, uci, uci. Măgăruș. Au fugit.
Ne tratează cu indiferență asta. N-a vrut să stea. Uite-l cum pleacă. Ia uite. Și uite, asta e stâna. Iese fum de acolo. Ori pregăti ceva. Au și găini acolo. Ce frumos. Vezi? Da, ce liniște. Doar greierii, câteva talângi. Ăsta este refugiu. Hai să vedem și înăuntru. Nu cred că e cineva în Arată el. super bine. Da. Ia să vedem. Crezi că doarme cineva în noaptea asta aici? Nu cred. Hai mă, deschizi? N-am putere. Forță. Arată bine, mă. E curat. Da. Nu știu dacă are lumină, nu cred că are lumină. Cam așa arată. Arată bine. E foarte curat. Surprinzător de curat. E super curat, nu că... Da. Am mai văzut noi unul așa curat, mi se pare că cel de pe Bătrâna. Da, uite, cineva a lăsat și niște biscuiți aici. Super, și o conservă. Tot așa o lumânare. Uite, a lăsat și o conservă Da. pentru cei care Hai și în vin. partea cealaltă să vedem ce are și Camera acolo. cealaltă. Împinge. Invers. Aici e tot aici și aici e curat, doar că a lăsat sete. A Cineva lăsat a mâncat și a mizerie, lăsat da. mizerie. Da, mă, și aici e frumos. Da. Da. Doar Ai și o acolo, pe icoană. masă, unde a mâncat, a lăsat Da. mizerie. Asta n-are nimic. N-am mai cărat-o înapoi. Până am ajuns aici, la refugiul din Curmătura Builei. Frumos aici, Da. liniște. Nu e nimeni în refugiu, deci puteam să dormim în seara asta aici. Da. Și nici nu plouă. Nu. Da. Păi și avem acolo un semn pe cruce albastră, o să schimbăm semnul acum pe cruce albastră. Dar noi știm ceva de un punct galben. S-ar putea la un moment dat să se despartă. Vedem. Ne zice o oră jumătate, 2 ore până la Pătrunsa. Și pe urmă Și de la mai avem de Pătrunsa acolo. mai avem până la Pahomie. Da, unde Vreo avem oră, mașina, da. Da. Hai, Mai avem. mai avem destul. Noi coborâm un pic, căutăm de fapt un izvor. Cu ani în urmă am fost noi prin zonă și ciobanii ne-au arătat izvorul, dar nu-l mai găsim. Poți să-ți dai seama că nu mai știm pe unde e. Nu mai știm pe unde e. S-au mai schimbat. Uite o veveriță. Sau o păsărică. Tu ai găsit ceva pe acolo? Nu, mă uit, da, ascult, dar nu. Nu. Ori o fi secat. Ori o fi secat. Ori nu mai ținem noi minte. Pe aici ar fi o albie. Dar nu se aude nimic, cred că a secat, mă. Dacă nu, eu cred că aici era, mă. A secat, a? Dar nu mai e nimic. Trebuie să-l întrebăm pe cioban. Dacă mai e izvorul ăsta.
Păi cred că și după cum se vede așa valea aia, pe acolo a curs apă. A curs apă, da. Mai încerc un pic aici. Mi se pare mie că am mai văzut ceva. Seamănă cu o ulucă. Ai găsit? Stai 2 minute. Uite, aici ar fi. Dar nu mai curge, mă. Ai găsit... Dar nu mai curge. Oh. Nasol. Aici era, mă. Dar nu, bine, noi nu știam de ăsta. Noi știam de altul. Dar văd că și ăsta e secat. E secat. N-am ce face decât să caut traseu și... Anda! Da. Am dat de izvor! A, da? Da! Super! E și o păsărică acolo, bea apă. A, acolo de unde a zburat? Da! Hai, vino încoace că am dat de izvor. A, nu mai cobor și eu. Atunci hai că umplu eu sticlele și vin pe traseu în partea aia, cred că e. Da. Hai! Ne vedem pe traseu. Da. Uite aici e izvorul. Mamă, ce bun e. Să faci o baie aici. Gata. Am umplut 4 sticle și... Ah! Mamă, uite ce spine aici. Te-ai urzicat? A, sunt țepi. Pe unde trec? Uite așa. A, uite și panda. Hello! Hello! Te cunosc de undeva? A, tu ești Dan de la fereastra cu povești. Da. Încerc să ies de aici, că ia uite ce e jos acolo, să nu cad. Ai grijă. Da. Ce greu am dat de apa asta. Dar dacă nu coborai pe acolo, o ratam. Ia uite ce văgăună am intrat. Sper să nu o iau la vale. Stai să-mi țin astea. Pentru că este mult pământ ăsta. Și dacă o iau la vale, mă țin un pic cu mâna de perete. Auzi, mă? Uite aici, e și Auzi, ud. Doamne? Cred că pe aici. Așa, hai că am ajuns. Gata. Mai e un izvor. Unde? Unde mai e un izvor? Uite, nu știam de asta. Uite-l aici. Ia uite. A, uite încă un izvor. Și era și în potecă. A, și eu m-am chinuit degeaba. Da, mă, dar mai bună e asta de unde am luat eu. Da, cred că da. Bine, și asta vine tot din munte. Glumesc, mă, de unde să știu că e mai bună sau nu. Că din asta n-am băut. Ia uite ce aventură am făcut eu pentru apă. Și apa, uite Și aici. când era apa în traseul nostru. Și apa aici în traseu. Dar asta curge foarte încet, mă. Da. Hai că am, până la urmă, a fost bine și așa.
Da, păi noi am căutat apă, pentru că nu mai aveam. Ne-am luat 5 sticle de 800 de mililitri la noi, ar veni 4 litri, nu? 4 litri, Și da. mai aveam o sticlă și puțin, deci cam 1 litru mai aveam. Am băut Și am băut, și am da, băut pe și iaurt urcarea aia, și... da. Și acum mai aveam 2 ore până la pătruns, acum încă 1-3 ore. Zic, mă, ne ajunge, nu ne ajunge. Și atunci am căutat apă. Cert e că pe urcare peste Ștevioara nu aveți apă, sau cel puțin nu știm noi. Aici văd că am dat pe coborâre de un izvor, curge încet, dar curge. Iar pe ăla de l-am găsit eu, curge un pic mai tare, de unde am umplut eu sticle. N-am umplut decât vreo 4, adică alea încă 20 ceva, da, să facă 4 sticle. Vedem noi când dormim în mașină în seara asta, în pădure. Și vedem de unde mai găsim noi apă jos, decât să o car, mai bine să caut pe acolo. Nu? Da, cerem la mănăstire sau Vedem noi. vedem noi până la urmă cum ne descurcăm. Hai, Și da, cam asta e singura sursă de apă, nu? pe care Pe astea care o două știm aici noi, da, le da, pe cunoaștem care le știm noi. noi, da. Dacă mai știți alte surse de apă, Puteți să lăsați în lăsați-ne comentarii, da, mai văd că și alții și sunt se utile. orientează, da. Da. că apa e o problemă pe munte. Hai, că mai avem 3 ore de coborât. Hai. Alt izvor. Cât timp am pierdut aiurea căutând timp am- izvorul ăla. Da. Când noi aveam aici izvoare pe traseu. Da, vezi, dacă nu știi, așa se întâmplă. N-am mai fost pe aici. Și n-am știut. Au, și acolo alt izvor. Hai că noi am ratat Punctul galben. punctul galben, că nici mai știu să zic. Punctul Și galben. suntem tot pe crucea asta albastră. Că am vrut să mergem pe punct galben. Porneam pe cruce și mergeam pe punct galben ulterior, dar l-am ratat. Părea și mai scurt pe hartă. Acum o să mergem Asta este, nu ne mai întoarcem. așa. Vedem noi cât ne ia, cât nu ne ia. Da. Oricum, la un moment dat tot pe punct o să mergem, dar mai jos, prin pădure. Păi am cam obosit. Suntem cam obosiți. Ne-a obosit traseul ăsta. Gata, am ajuns la intersecția aia cu crucea albastră și punct galben. Schitul pătrunsa 10-15 minute. Pe aici, pe cărarea asta. În 10 minute ajungem. Se poate intra? Gata, am ajuns și la mănăstirea aia pătrunsă. Mersi.
faci, mă? Vedeți dacă nu ți-e frică. Hai, vii? Am să mângâi și eu. Hai, ia și mângâie și tu. Că uite ce buzandie. Nu e. Ce vrea să facă? Așa se joacă ea. Vezi? Ia că măgărușul s-a dus la Anda, că miroase el ceva acolo. Și-a dat el seama că e rost de ceva pe aici. Da, uite bă, și o pisică. Da, nu, ăsta s-a îndrăgostit de mine. Vezi ce îi place? Când dă cu mâna, îmi dă cu botul. A, ce bot are. A, finuț, da. Știi că și pe Via Transilvanica mă mirosea și la un moment dat mă mușca. Și ăsta la fel vrea să-mi facă, să mă muște. Ia, dă-i biscuiții ăștia. Păi mi-e frică să-i dau. Păi cum îi dau? Hai mă, dă-i Pune tu. la bot acolo. Ia, dă la mine, dă-i dă tu, la că mine. mi-e frică. Da. Iată, vezi? Cum mănâncă? Pune aici. A, vrei și tu să-i dai. Dar să vezi ce mișto că are botul la finuț. Iată, vezi? A, doar apucă, nu Da, mușca. mă, da, nu te mușcă, apucă cu buzele. Păi mai doar acum să-i dau și eu. Numai tu. Hai. Iată, vezi ce... Bravo, mă. Îi plac biscuiții. Da. Uite ce ochi are. Vine m-am după ascuns. tine. Nu, cred că vine după biscuiți. Haide, mă, du-te acasă. Păi lasă-mi și mie. Hai, vino înapoi. Hai, uite. Uite. Ăsta după tine vine, nu după biscuiți. Haide, mă. Hai, vii? Haide. Hai, vino încoa. Vino. Hai. A, el nu venea, mă, după biscuiți. El vine după mine. Hai. Dar nu pot, mi-e frică de ea, mă. Hei. Noi acum am început de la mănăstire de aici să mergem pe Cruce Roșie până la Schitul Pahomie. De la mănăstirea, cum îi zice, mă, mănăstirea asta? Pătrunsa. Pătrunsa. De la Pătrunsa până la Pahomie mergem pe Cruce Roșie. Of, mai avem. În sfârșit am ajuns la forestier. Dar mai avem o grămadă de mers. Și de la forestierul ăsta. Vă dați seama. Să nu credeți că de la Pahomie la Pătrunsa e o plimbărică.
Filmai, nu știam. Filmăm, da. Le spuneam și spectatorilor noștri că de la mănăstirea Pahomie sau schitul Pahomie, ce este până la Pătrunsa, Avem de mers. e de mers și este de încălțăminte montană, nu este de... Eu n-am avut chiar așa de mult astăzi, dar eu nu sunt terminat, adică terminat, nu știu, nu... Păi a fost și diferență de nivel, Na, nu știu de rație. expus. Ne uităm la final, să vedem. A avut multe locuri expuse și coborârea asta a fost o provocare.